plecat. Dar mergem să ne luăm o pisică. O pisică. O pisică, da. Păi, dar mi-am dorit. Eu am crescut cu un motan. Acum noi ne luăm o pisică cu comportament de cățel. Păi da, păi am vrut așa și neobișnuită și o pisică scumpă și faină și o să o cheme... Scumpa mea. Nu, o să o cheme Shiba. Mie mi-a Shiba. plăcut numele ăsta tot timpul. Dar o pisică cu comportament de câine. Pisicile sunt mai deștepte, mai... Așa. Am plecat de la Moșnița și mergem la Giroc Da, acolo e pisica. să ne luăm pisica. O să vă prezint. Și mergem să-i cumpărăm tot ce are de nevoie. E o pisică specială, o rasa savana, nu? Arată așa ca un tigru, o să vedeți. O să vedeți. Mie mi-a plăcut. O să vedeți dacă nu o să ne mănânce între timp. Da, Știți că dacă ne mănâncă între timp, Păi nu nu, o să eu mai sper să vedeți. se împrietenească cu noi și sper să nu sufere. O să fac prezentări. Are 4 luni. Eu sunt mamă, dar ăsta e tatăl tău. Uite, îți prezentăm casa, ai auzit, am aflat câteva lucruri despre ea. Să vedem. Se poate plimba cu Lesa. Deci te vei duce cu curcă în fotograf. Cu băța, mă. O să plimbi pisica. La la la. Și de atunci mi tot așa, la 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 la. Nu mă dau pe nimeni, la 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 la. Mi-a sunat Proprietara. tanti cu mâța. Da, unde ne Mâțoșenia. ducem ea. Nu mai zi așa. E Shiba. E fetiță, e mică. Cât are? Mama lui 5 Shiba luni? e mâțoșenie. 4 luni? 4 luni. Bebeluș. 4 luni. O să veșnească. Să ne trăiască. Au zis că poate să mănânce, îi plac gâturile de bărbați. Așa au zis, da. Ți-am spus să nu mai glumești cu chestiile astea. Așa a zis femeia, au zis că dacă nu mă mănâncă pe mine Da. și dacă mă mănâncă pe mine, să sun tu, să vezi. Nu, se atașează de un membru al familiei și de obicei de femei. Normal să fie așa de mine. Nu știu că e fetiță. E fată, da. Bine, lasă că o să vezi, Shiba, numai când m-a auzit la telefon, când am vorbit Shiba, știi ce a zis? Nimic. O să vedem ce zgomote scoate, Să vezi cum acum, toarce, să vezi la noapte, O să plângă. dormi cu Shiba. Păi și eu ai auzit că îi place să doarmă în Cu Shiba, pat. da, să vezi ce-ți face Shiba la noapte. Nu mai speria, oricum nu mă sperie. Shiba, venim, să vezi. Suntem pe drum, după Shiba, merg acum. Hai, că imediat vine Shiba. Nu vine ea, mergem noi spre ea. Vine Vine și ea și în calea voi. jumătate, mă Imediat. duce doamna, o să vedem. Deci că suntem, știi, Sunt curioasă. Queen înainte să moară au făcut un ăsta, Queen, Freddie Mercury înainte să moară a făcut un videoclip din ăsta, așa, știi? În alb-negru, uite așa cum suntem noi acum. Da, în mască. Da, mai să fie lumina de aici de jos, era film de groază. Bun. Hai că curioasă. Mai un pic. Întorc acasă, lumea mea, lume frumoasă. M-ai făcut să întorc acasă și de aici n-aș mai pleca. Oricine orice m-ar da, că aici e viața mea. Unde-i Shiba? I-am pus și nume. Cine nu știa? Draga mea! Da, tu o să fii fetița noastră. Să fie un pic speriată. Da, știu, normal. E drăguța. Ia-o. Să vă aveți parte de asta. Mulțumim frumos. Să ne spuneți ce mâncare să Să cumpărăm. știm ce să cumpărăm, ce mănâncă. Comandați Draga mea, nu plâng. de pe Superus, că aici e scumpă. Eu i-am dat purina Oana, acum trecerea la pisici. Când o faceți, o să faceți trecerea încet. Deci mestecați asta cu purina Proplan. Inițial, acum o să luați de peste tot purina Oana. Da. Și atunci faceți trecerea de la una la alta. De Și la... conserve? Nu e recomandat și vă spun și de ce. Sunt de foarte proastă calitate și face diaree. Nu smântână, atenție, că mi-a luat doamne și mi-a i-am dat un pic de smântână, terminat pisica. Boabe? Nu. Apa și bobiță. Atât. Așa și după un an, așa, o să îi dați gâturi de pui strivite, lovite pentru proteină.
gâturi de pui, Da. Fierte. Ierte bine, cu totul zdrobiți așa pentru calciu, da? Veterinarii să știți că nu știu nimic despre ele, Doamna a învățat, Doamna are aici, are, așa. El are de la mine. Așa, da, are un mascul, da. Am învățat și ei au crescut odată cu mine. Nu știam nimic despre ele și am învățat încet, încet. Da, să ne spuneți. Deci, oricum mă sunați, da, vă băgați numărul, deci eu toată viața asigur, da, ce știu și eu, ce nu întrebăm la altul, dacă nu întreb la breederul meu, deci nu-i problemă. Aveți 2 tricheturi făcute până peste un an, de la ultimul, un trichet pe an, acum ai făcut tot, Da? și de parazitare, anul ăsta, stați, da, nu, anul ăsta. Are 4 luni, nu? Sau cât? Are 4 luni și ceva. Stați că ne uităm acum, e din 4 a 9, așa, și ultimul trichet, asta, 9 a 11 trebuie să fie și, nu că vi-l dau dumneavoastră pe asta. Așa, în 9 a 11, deci la un an de aici, da, mergeți, la ce veterinar mergeți, vă spune, deci la un an, o dată pe an se face, de acum încolo, de parazitare din 3 în 3 luni. Da, restul doar la, da, doar la, doar la telefon, dacă e ceva și întâlnești ceva, ea e ok, da. Iubito, tu faci plățile pentru fetița noastră. Să vă trăiască. Ce fain, am luat-o pe Shiba. Bună. Cu noi aici. Bună, da. Dragă de ea. O să vi-o arăt acasă, că aici nu aveți cum să vedeți așa bine. Mergem să-i cumpărăm. O liță. Solitieră și silicon. Și ce să-i punem în cărica și La apa. noapte dormim cu Shiba. Da, ai văzut că îi place să doarmă în pat. Și tu uite că nu zice nimic. Shiba? Shiba, tot. E acolo. Hai să fii fericită. Hai să vezi. Mergem, că mai avem o oră să-i cumpărăm de Să mâncare. de la mână. Da, hai că-i cumpărăm. Să iei și să-și asculte și iar le vezi tu. O pilă. De unghi. Să trebuie tăiate unghiile. Eu nu, că mie Să o ducem la... Trebuie să o ducem la... Să o programez la Manipedi. Da, da. Hai că e drăguță, dar mie îmi place așa de la prima vedere. Îmi Vreau place. să-i facă French. Da? Să-i facă French. Da, așa, da. Gheonghi, vezi că mai ai o clientă pe Da. Shiba. Acum tu să știi Shiba. un lucru ce am văzut eu și la Viorica în America, când o ducea pe Lola, pe cățelușa ei, cocă, la salon, tuns frezat și îi făcea și unghiile. Am văzut, îi le făcea așa, culoarea bronzului, argintiu, auriu. Da, hai să vezi când ești, când îți face Shiba nepoți. Să Foarte bine. vezi atunci acum. Păi cât e de scumpă să-mi facă nepoți, foarte bine, că e bine așa. Merită, e o afacere să ai pisici din astea. E drăguță. Asta e important. Cine de la vrea prima pui vedere. de la Shiba să Da. se înscrie de acum. Da, păi da, înscrieți-vă de acum. Locurile limitați. Nu, nu. Nu știu, am uitat să întreb câți pui face, să ne uităm. 18. E, n-ar fi rău. Nu 2-3 cât să facă. O mulță. Eu cred că mai mult de 2. Să vedem. Lasă că vedem cu proprietaresa. Faci? Da. Fac. Da. Da, mea, ce liniștită ești, gata, s-o obișnuit cu glasul nostru. Plătim impozitul pe tranzacție, vânzare, cumpărare, unde se plătește. Primăria la Giro. Isu, Pentru Shiba. Pentru Trisu. Shiba. fetița lui mama. Vreau să fie mică, are 4 luni, 4 luni Și și un ceva. pic. Da. Are carnet. Am văzut că are Are carnet. carnet de sănătate, pentru că are pedigrii, pentru că de rasă, pedigrii Are fain. pedigree. Pedigree n-are. Pentru că au zis proprietaresa că să-i facă pedigree ar fi costat vreo 2000 și ceva de euro. Da. Și zis că nu își permitea să... Nu își permitea că a fost cam scump să-i facă pedigree. Acum când ai mamă de vârstă ca și tata bărbat, are pedigree. Pedigree. I-a făcut Pe mine nu mă pedigree. interesează gândul. Important e că e de rasă, că știu ce. Shiba. Shiba. Uite cum stă, îți pui inima ei. Dați exact, dacă o vezi. Deci exact pisica aia ce ai vrut tu cu... Mi-am să dorit fie eu ca un tigrat, așa, tigru. știi? Da, tot timpul am zis că vreau o pisică așa ca un tigru. Fain. Foarte. Mergem să-i cumpărăm și revenim.
să, nu că le arătăm, o să vă arătăm să vedeți și voi ce faină e, așa mai la lumină. Deci în mașină, nu acasă, da. În dormitor. Da. Patul lui Procost. Hai să mergem. Mergem. Abia aștept să o mângâi, să mă joc cu ea. Așa. Draga mea. Dimineața când mă trezesc, să te trezească la 4 dimineața să miau, mi-e foame, mi-e foame. Foarte bine. Am uitat să o întreb de când trebuie să-i dau să mănânce, cât de des. Lămurița. Cât să-i dai? O dată în zi. Da? O dată în zi se pune dimineața și aia. Și la garat. Și ba. Bine. Drăguț. Noi așa am zis, o cheme Shiba. Mie îmi place numele ăsta și se și potrivește. Eu am vrut Maricica. Da. Nu e nume de Nu pisică. a fost Cica. Trebuia să punem Cica. Nu, ți-am zis, ți-am dat să alegi Laila sau Shiba. Și ai zis că Shiba. Mi-ar fi Nu. plăcut Maricica. Bine, o cheamă Shiba. Shiba. Și drăguță și îi se potrivește. Shiba, uite, Shiba liniștită, nu zice nimic. Dar las că plâns, ai văzut acolo afară. Un pic afară, a plâns la despărțire. La despărțire. Mi-au zis că sunt foarte deștepte, foarte inteligente. Lucrez o lună și ții o pisică. Că cam așa. Oh, Ba da. crezi mai mult o lună. Nu, cam așa. E ca un salariu. În România? Un salariu bun. Ai lucrat o lună și ți-a luat o mâță. Liniște. Nici cum să-i mai ține în loc. La. Și mă cem să și gândesc. La.